Salutare toată lumea, eu sunt Lixa Gaming & Vlogs și dacă o să auzi ceva pe fundal, mă uit la... Uite cine dansează. Note bune și acum ne bazăm pe voturile voastre. Da, mă rog, n-am arătat foarte bine, da. Și vreau să vă fac un anunț. Știu că v-am omorât cu tombolele. Înainte o să spun ceva. O să mă las de gaming. O să mă joc game, o să mă joc jocuri de distracție, dar eu nu mai fac gaming. Fac doar vlogging. Pentru că mi se pare că mă descurc mai mult și mie asta îmi place mai mult. Da, și despre următoarea tombolă va fi peste 4 luni, în care voi da bilete la Gărgăuniada a treia, lui Tequila. Pentru că așa dă Tequila în general la 4 luni. Gen a dat în decembrie prima Gărgăuniada, dar acum în aprilie, pe 3 aprilie, a doua și a treia o să fie. Și o să dau bilete la concertul ei. Și o să fie 3 norocoși. O să fie așa. Deci o să fie... pe primul loc o să fie... Nu, de fapt cred că o să dau la toți și bilete VIP. Da, cred că așa o să fie. Da, încă nu m-am gândit foarte bine și nu știu ce prețuri vor fi. Da, și cam asta a fost video de astăzi. Mă rog, am mai făcut un video cu tombola. Vă rog să participați la el. Și cam asta a fost video. Eu am fost Lixab. Pa, pa!